aia asta nebună. A spus că vine și nu mai vine. Spuneai că vei veni la noapte lângă mine. Spuneai că vei veni pe un scarabeu. Spuneai că noaptea va fi lungă. Spuneai că noapte, noapte va fi mereu. Doar ploaia asta nebună a spus că vine și nu mai vine. Doar ploaia asta nebună că vine și nu mai vine. Spuneai că arborii înnebunesc. Spuneai că din piane curg licor. Spuneai că trupurile noastre se împletesc. Doar ploaia asta nebună a spus că vine și nu mai vine. Doar ploaia asta nebună a spus că vine și nu mai vine. Sufletul aleargă în pustiu. Spuneai că vei veni la mine, lângă mine, la noapte. Să nu fii singur, să nu mai fiu. Doar ploaia asta nebună a spus că vine și nu mai vine. Am fost împreună invitați de ambasadă, am cântat în mai multe locuri, am cântat și la ambasada Moldovei, am cântat la niște comunități de români de acolo, am avut un spectacol foarte mare la unul din teatrele din Atena și în septembrie încerc să-i duc pe acești copii acolo. Problema este că copiii românilor nu mai știu românește și tocmai de-aia nici nu prea cântă, că nu știu să pronunțe, ei nu prea înțeleg ce se întâmplă. Madridul la fel îmi spunea că ar vrea să mergem să le cântăm copiilor din școlile de români, unde sunt, de fapt din școlile unde sunt clase de români, ca să-i atragem către ce înseamnă România. Napoleon spunea că pentru un război îți trebuie trei lucruri. În primul rând bani, în al doilea rând bani, în al treilea rând bani. Acum eu nu sunt Napoleon, dar credeți-mă că pentru a duce acești copii acolo am nevoie de bani. Am scris un proiect, dar Dumnezeu cu mila, nu știu dacă va fi aprobat. Costurile până la Atena nu sunt mici. Știți cu toții. Nu știu dacă voi reuși să duc până la capătul proiectul, dar există un grup pe Facebook, Diaspora Folk. Dacă îl căutați și doriți să vă înscrieți acolo, veți vedea ce se întâmplă, ce am făcut cu copiii acolo, ce fac eu cu copiii pe care am la Constanța și cu care cânt. Și dacă doriți să ne ajutați cu ceva, știți cum spunea, de-o fi una, de-o fi alta, ce e scris și pentru noi, cu colegiul de ce toate. Acesta a fost momentul publicitar cu Diaspora Folk. Asta este poate că...
Sunt și artiști care dau mai ieftin, dar poate că au sponsorizări. Eu tot ce am făcut din propriile, buzunare, resurse. Bun, trecem mai departe. George Mihalcea este un poet excepțional din, acum i-aș spune constanțean, dar mulți ani a locuit în București, s-a ocupat, din câte știu, de revista Pentru Patrie sau pe cele noastre, deci un om titrat. M-a mângâiat un înger trist, se numește textul. Câteodată visul în care ești zidit de viu, te joci de-a ploaia și ucisul, călare pe un bibiviu. Mai negru decât crucea nopții, ai furat cu un laț de ger și i-ai bătut pe bolta frunții cu trei piroane o stea de fier. E prea târziu și te întunești și ți-au scos ochii la meza. Cămașa fără mâneci a îngerului nestrigat, a îngerului nestrigat. Femeile ce te-au durut sub nori intrați în metastază, când hăcuiai mistreți în rut. Nu mai sunt magi să povestească acele zbateri fără rost, când clipele cu miez de iască sau prin ostroave în care ai fost mereu altcineva, de parcă din tâmpla ta țâșneau doar crin în loc de o cețoasă arcă purtându-te printre străini. E prea târziu și te întuneci așa fără mâneci a îngerului nestrigat. E prea târziu și te întuneci și ți-au scos ochii la mezar și porți cămașa fără mâneci. Am prost obicei să mai încerc și texte mai puțin cantabile. Am să trec, vă promisesem că vă cânt o piesă pe versul lui Isorescu. Este primul cântec pe care l-am compus pe versul lui Isorescu, pentru că nu prea am avut curaj. Îmi place atât de mult poezia, atât de tare poezia lui Isorescu, încât m-am gândit că nu mă voi ridica la înălțimea textului cu compoziția. Contabilitate se numește. Este și un răspuns, este așa o chestie care mă caracterizează un pic și poate și eu am fost întrebat la un moment dat, deși am ajuns la Constanța. Neștiute sunt căile Domnului și ale Doamnelor.
trebuie sub noi să tragem o linie neagră. Vine o vreme când trebuie să facem socoteala. Câteva momente când era să fim fericiți. Câteva momente când era să fim frumoși. Câteva momente când era să fim geniali. Câteva momente, câteva. Ne-am întâlnit de câteva ori cu niște munți. Ne-am întâlnit cu ape și copaci. Pe unde ori mai fi, mai trăiesc, toate acestea fac un viitor luminos pe care l-am trăit. Vine o vreme când trebuie sub noi să tragem o linie neagră. Vine o vreme când trebuie să facem socoteala. Cu aceeași femeie ce nu ne iubit fam zero. Un sfert de an de studii fac mai multe miliarde de cuvinte furajere. Înțelepciunea lor am eliminat-o treptat. Și în sfârșit o soartă. Și cu încă o soartă, de unde mai fie, și fac două. Scrie una și ține una. Poate cine știe, există și viața de apoi. Vine o vreme când trebuie sub noi să tragem o linie neagră. Vine o vreme, Teo, când trebuie să facem socoteala. Asta nu am construit-o eu, am scris-o, am făcut un proiect cu un afișer cu Calafatul, Sibiu și Poezie, cu editura Art Press din Timișoara. Iar o doamnă de acolo s-a îndrăgostit de versul meu și mi-a cules poezii ce au plăcut și am primit-o de ziua mea, cadou. Nu știam de... Am văzut atât de frumoasă pentru că sunt exigent. Trebuie să fim exigenți cu lucrul care facem noi, să fie mai bun. Și citind-o m-am îndrăgostit de ea, de versul meu. Am zis, băi, cât de bine scrii. Deci îi mulțumesc, doamne. Ce modest. Felicitări. Sunt foarte modest. Și se va mai recit. Să-l pun și ochelarii că nu mai văd. Și ce mișto că am înnebunit. S-a deschis la am înnebunit, iubito. Nebunia mea ești tu. Am nevoie de perfuzii și discuții la fel tu. Tratament cu vise moi. Ce ai din sânii tăi lăsați? Și injecții cu trifoi de la vechii tăi amant. Am nevoie de lumină, ochii sufletului dor. Am trecut pe insulină de la un dulce amor sau totul. Am înnebunit de tine într-o noapte oarecare. Dragostea aprinsă în mine a sunat și la salvare. Sanatoriu e boem, paturile au vibrații,
asistenta în poem ce îmi cere declarații. Doctorul trage speranța, fi voi gravnic vindecat. Cât de scurtă este viața, sunt nebun de calafat. Am înnebunit, iubito, tu îmi ești și sedativ, dar ce nebunie dulce când doar tu îmi ești motiv. Aș fi vrut să te mai țin în brațe, dar cred sidra s-a golit de mult. Aș fi vrut iubirea să mă înalțe, dar în zbor aripa mi s-a rupt. Aș fi vrut să nu mai pleci nicicând, să fi venit o clipă mai devreme, să nu existe contratimp în gând. Absența ta în vis să nu mă cheme. Aș fi vrut să mă adun din cap de stele, în aluatul vieții să mă plămădești, fără să-mi pui pe gene visuri efemere, ci în iubire și în tine doar să mă zidești. Aș fi vrut, aș fi vrut să mai rămâi puțin, să te îmbrățișez cu aripa rănită, să te iubesc albastru și senin, eternitatea să rămână în clipă. Aș fi vrut să nu mai moar îngeri de atâta nepăsare rea credință. Să nu știu de înfrângeri, să nu existe în mine de putință. Aș fi vrut să mă adun din toate stele, în aluatul vieții să mă prămădești, fără să-mi pui pe cele visuri efemere, ci în iubire și în tine doar să mă zidești. Aș fi vrut să mă adun din toate stele, în aluatul vieții să mă plămădești, fără să-mi pui pe gene visuri de femeie, ci în iubire și în tine doar să mă zidești. Aș fi vrut, aș fi vrut. Corina Hergheregiu, Dorință. Bun. Trebuie să mai spun și eu o poezie ca să ne ridicăm un pic. Că simt așa că am intrat, deja suntem melancolici, că doar mai a plouat afară, ar fi trebuit să cânt ceva sau să spun ceva. S-a oprit ploaia, nu? Aproape. Ceva din minunat, da? Plouă, nu știu, de minunat cu ceva cu ploaia. Sunt multe, dar nu nimic. În momentul ăsta nu vine nimic în cap. Știți, era o vorbă și eu am făcut TCM înainte de matematică. Știți care e diferența între un câine lup și un inginer? Amândoi știu să au priviri inteligente, dar nu se pot exprima. A făcut vreo doamna TCM de aici? Voi tehnică, nu? Ca să, altfel nu mai spun, dar dacă n-a făcut nimeni, ok. La noi la TCM eram foarte mulți băieți, să spunem vreo 150, mai peste 150 în seria mea, și 3-4 fete. Așa. Pe principiu are mama două fete, una frumoasă și una la TCM, era o vorbă. Da, mă rog, mai era una cu are mama două fete, una cu minte și una la AS. Știți, nu? Știți cu bila aceea care nu pica de pe AS, nu? Dar știți de ce nu pica? Că o susțineau TCM-iști. Bun. E, și la un curs odată, un asistent a uitat o formulă și n-a știut să mai predea. Și cum eram foarte mulți băieți, s-a întors și a zis: băieți, am uitat, dar știți cum e. Memoria ca orice lucru de genul feminin te lasă când ți-e mai dragă. De-aia nici eu nu știu foarte multe poezii pe de rost. Mă mai uit în foile ăsta, Elena. Acum trebuie să spun această poezie.
Mari poeți, de-a lungul vremii, au semănat femeia cu o floare, cu un soare, cu o zeiță, cu scânteia, cu apă, cu o păpușă. Eu, cum nu-s poet prea mare, spun că seamănă cu o ușă. Ușa către fericire, ușa către mângâiere, ușa ce spre taine duce galop în luna de miere, ușa care îți deschide perspectiva spre infern, ușa către înrobire, ușa jugului etern. Da, dacă ați ajuns să intri, e o problemă delicată, fiindcă mai întâi de toate ușa trebuie descuiată. Și treaba se face bine și devine fericită nu cu o cheie la întâmplare, ci cu cheia potrivită. Dar de un gen de ușă simplă, dublă sau din trei și o să vezi femeia adânsa două sau mai multe chei. Stai, nu-ți spage cu toporul, nu țipa, nu fă scandal. Ia-ți mai bine portofelul și te du la tribunal. Ca să-ți iei o altă ușă, liber trebuie să fii. Și asta costă, după leafă de la 3 la 7.000. Când alegi o ușă nouă, trebuie să o faci cu artă, să n-aibă, Doamne ferește, broască defectă sau spartă. Că broască atât e bună, până n-a scăpat la chei. E semen cu ulciorul, care tu prea mult la apă, te trezești, că e sare smalț, ori se sparge, ori se crapă. Ușa este ca găina, că abia când e bătrână, mai matură și mai coaptă, face supa cea mai bună. Dar dacă are în față, nu și-a zis în gândul lui, dă un dracului găină, vreau un picioruș de pui. Ușa este ca un loto, spune puștului un tată. Nu e nicio diferență, dar un ban mai trage o dată, însă dragul tate află, nu ține când veșnicia. Că exagerul cu joaca ți-e strică jucăria. Am văzut cumva o ușă care a trăit o viață ca o sfântă cuvioasă și a murit nedescuiată. Paula l-a dâns acelui cu o voce ca de rai. Ei, sta fie îngălbenită! Poate vrei să intri în rai? Eu ți-am dat-o ca să o dai, nu să-mi vii pe rai. Proastă, ai fost în viață, stai. Ăsta e un banc, nu-i din poezie, dar merge foarte bine aici. Pentru o scândră uscată, ai trăit degeaba în lume și ai murit tot încuiată. Ce te e mereu de ușă, o să spuneți cu temei. Bun, perfect, aveți dreptate. Să vorbim atunci de chei. Fiindcă principalul lumei nu e gândul, nici ideea, nu e focul și nici joata. Principalul este cheia. Și există cheie groasă, câți bărbați atâtea chei. Că de când e lumea lumei, cheile le țin la ei. Unele sunt lungi și groase. Sau subțiri ca un șiret. Altele mici, delicate, că deschiși un fișier. Mă uit așa, acolo. Nu mai râdeți, doamnă, principalul nu-i mărimea. Important la orice ușă e să lovească cheia și să fie jucăuș. Să nu se îndoaie în broască și să țină la învârtit. Chei de lacăte, valize, de casete, frigidere, de cămări, de mănăstire, primițe sau șifoniere, ar mai fi cheia franceză, cheia de la casierie, cheia de la turnul Londrei sau făcută de țigani, însă ce te faci, amici, că din sute de modele tu te chinui toată viața cu o cheie de sardele. Merge ea cât merge bine, dar apoi prinde rugină și atunci nici gelul vitalul nu mai scoate la lumină. Poți să-i dai cu glas papirul, pileș, mică, ciocolată, masaj. Facem ce este zadanic, a ieșit din urs și gata. Nu te mai vătea la lume, nu e vina nimănui. Leagă-o cu un șiret sau fundă, fă-i un ochi până pui. Sunt atâtea chei pe lume, cheia sol și cheia fa, dar asta nu te încălzește dacă n-ai tu cheia ta. Și zicând cum fac bătrânii la o tinerețe nouă, spui, privindu-ți amintirea. De-aș fi avut eu două. Mulțumesc! Am zis bine, da, nu? Bun. Mihai Codreanu, o poezie, Păcatul. Când singurică soțul tău te lasă, că-și pe furiș tot îți pătrunde în casă. Da, da. Tâlharul cel mai iscusit, amorul,
auzi foșnind încetişor covorul. Și-o mână caldă sufletul ți-apasă în clipa asta de nimic nu-ți pasă. Nu, nu. Și asculți ce-ți spune-n taină vrăjitorul. Zadanii tragi la ușa ta zăvorul. Când singurică soțul tău te lasă, că-și pe furiș tot îți pătrunde-n casă. Da, da. Tâharul cel mai iscusit, amor. Câteodată vine, destinge din atacul tău lumina. Iar versul meu pe acest terțet misteric, cu răutate își lasă brusc cortina. Și ca mefistor de întuneric, profesoară de limba română avem? Mai mult aici, da? Facem abstracție, știți, cu persoane de față se exclud. Pe vremea mea, așa, cea mai tâmpită întrebare era ce a vrut să ne spună poetul? Păi de unde pușca și cureaua mea ce arată să știu eu ce a vrut să spună poetul din text? Eu pot spune ce am înțeles eu din acel text. Nu vi s-a întâmplat? Nu i-ați întrebat? După ce ce a vrut să ne spună poetul? Doamnă, nu știu, pe cuvânt. Poate era beat omul, poate a scris. Eminescu scria multe poezii când era inspirat de un vin bun la Bolta Rece. De unde să știu la ce a vrut să se gândească? Da? Așa și eu. Ce a vrut să ne spună poetul aici? Sau ce înțelegem noi? Așa, fiecare înțelege ce dorește. Continuăm, fără prea multe comentarii. Sună-mă noaptea, doar după două, când poezia pare mai nouă și numai luna rămâne tot veche într-un picior, da, și într-o ureche. Tu sună-mă noaptea, doar după două. Sună-mă noaptea, doar după trei, când am în mine doar derbedei. Când raza lunii mă limerește și cad în iarbă, atât de postește. Tu sună-mă noaptea, doar după trei. Sună-mă noaptea, doar după patru, când toți actorii dărâmă teatru. Nici nenea Shakespeare nu-i mai poate opri
mai contează a fi sau a nu fi. Sună-mă noaptea doar după patru. Sunt greu de prins în poartă, știu. Tu sună-mă noaptea doar după unu. Doarme atunci adânc în mine, doarme nebunul. Iar cel cu minte iese pe stradă cu o chitară în loc de spadă. Tu sună-mă noaptea doar după unu. Voi, aranjamente de 9 luate câte 6 ați putea încerca sau, mă rog, sau mai sună-mă noaptea când vrei. Din Olărașul, sună-mă noaptea. Da? Cântat-o, da, în primă. Telefon peste moarte, piesa pentru care am fost chemat în Cenacul Flacăra. Străine. Mă simt și eu un străinez. Iau telefonul lângă mine și n-am ce numă să formez. Trăiesc fără speranță drama, că neamul meu acum e frânt. E dor de tata și de mama, dar nu au număr la mormânt. E dor de tata și de mama, dar nu au număr la mormânt. Cine are părinți pe pământ, nu-n gând, mai aude și-n somn ochii lumii plângând. Că am fost, că n-am fost, sau că suntem cuminți, astăzi pe îmbătrânim, pe dor de părinți. Și tresar că nici moartea n-are telefon. Deodată aflu și tresar că nici moartea n-are telefon. Pot să fiu omul bun, fiul plin de virtuți, tot n-am unde să-i sun pe părinții pierduți. După cât mi-e de dor și la cum i-am iubit, cred că numărul lor este plus infinit. Thank you.
Mi-e dor de voi, părinți din moarte. Cu lacrimi bine vă cuvânt și uit că ați plecat departe și n-aveți romii sub pământ. Formez un număr oarecare, întreb precipitat de voi, dar știu că mort e cel ce moare și nu mai vine înapoi. Dar știu că mort e cel ce moare și nu mai vine înapoi. Pot să fiu omul bun, fiul plin de virtuți, tot n-am unde să-i sun pe părinții pierduți. După cât mi-e de dor și la cum i-am iubit, cred că numărul lor este plus infinit. Atâta timp încoace vă chem și-n visuri să vă ascult, dar iarba pe morminte tarce cu număr de sfința de mult. Și dacă o să ține minte, probabil când o fi să mor, am să vă caut în morminte pe un număr de interior. Am să vă caut în morminte pe un număr de interior. Cine are părinți pe pământ, nu în gând, mai aude și în somn ochii lumii plângând că am fost, că n-am fost, sau că suntem cu minți. Astăzi când bătrânim, ne dor de părinți. Cine are părinți pe pământ, nu-n gând, mai aude și-n somn ochii lumii plângând că am fost, că n-am fost, sau că suntem cu minți. Astăzi când bătrânim, ne dor de părinți. Astăzi când bătrânim, ne dor de părinți. Astăzi când bătrânim. Da, piesa aceasta, măcar pe aceasta, dar probabil că și altele, veți putea asculta și pe 21 iulie la Craiova, când va fi o altă ediție a festivalului Adrian Păunescu și ne vom reuni acolo cei din Cenacul, cei care mai sunt și cei care am fost chemați. Până la urmă, că nici în viață nu toți sunt chemați pentru anume, dar mai depinde și de politica. Știți, lumea forcului este frumoasă când o vezi de afară. Aș compara-o cu o maximă cuiva. De departe, stelele strălucesc. De aproape sunt numai pământ și noroi. Așa și cu lumea forcului. Dar mă rog, mergem mai departe. Mă gândesc să... Dacă tot am vorbit despre Cenacul Flacăra, aș să închei apoi cu niște piese de ale mele, cu câteva. Este nou. Nu știu, poate mai aveți și alt program. Nu v-ați luat liber până la miezul nopții, precum domnițele din povești, să vă uitați condurii pe aici și să... Da, să mergem apoi în tot regatul. Dacă n-am să vin de seară, mamă ușa locuia. Spune-i tatei că-s la poartă sau că-s ești pe tu tăzi.
picior. Privește-i mamă jocul și taci, nu întreba. E foarte simplu, este ziua mea. Nu pune nicio întrebare, de întrebări m-am săturat. Nelămurită să rămână, fie taina mea. Acolo în colț. Răspunsul, care nu era al mamei, sunt convins. Și n-ai venit, poate te-ai supărat, poate ai adormit. De seară să nu mă aștept, de seară n-am să vin, pentru două vorbe, la o cană cu vin. Seara să nu mă aștept, o luna să vii pentru... Bună seara! Atât și o cană cu vin. Ce-a vrut să ne spună poetul? Cu femeile mai pragmatice. Băi, decât să vii să bem un vin, să pierd timpul, stai acasă, bea-l singur, că am eu treabă. Și vinul și totul ne-a iubit. De seară să nu mă aștept, de seară n-am să vin, pentru două vorbe, la o cană cu vin. De seară
aude. Pentru bună seara, noapte bună, atât și o cană cu vin. Fost un suflet prea credincios. Puteți spune și câinii același lucru. Ștoaico, de acum nimic n-are rost. Da, da, tutu, mai ai înșelat sânge de viperă. Ștoaico, îți spun adio și te las. Da, da, tutu, mi-ai înșelat simțămintele. M-ai înșelat cu semințele. Tutu, copii, ia uitați ce de gringo ca mai... Da, da, tu, tu, mi-ai rănit inima. Cred că acesta este sub cheia succesului. Trebuie să le iau pe doamne, să am un backing și în același timp să fac... Da. Da, am impresia că această mișcare o știți de la cele brigăze artistice când făceau de la așa, de la un alt. Da, ok. Da. Am să vă cânt, dacă tot ne-am listat un pic, o piesă de pe un prim album al meu, pe albumul pe care se găsește și nu-mi spune piesa, sau și Vrăjitorul, de se găsesc acolo mai mult, dar nu mai am. De pe vremea când eram mai tânăr și a trup curat, zicea poetul. În fine, o piesă care se numește Dragoste oarbă, care a fost compusă pentru un cuplu, l-am văzut la Costinești, undeva la nudiști. El avea vreo 80 și avea restul până la 100. Am zis. Și domnișoara, când a ieșit din apă, așa cum iese Eva din grădina Edenului, s-a dus către el și stătea într-un fel în care am zis, asta nu-i bunicul, clar. Și am început să scriu versurile pe marginea unui rebus. Eu eram în altă parte. Eu vedeam mai de la distanță, nu eram în acolo, să nu înțelegeți greșit. În acea toamnă când am ajuns acasă, a apărut cuplul columbeanu. Și toată lumea zis, asta este piesa lor. Nu, nu era. Dar recunosc că la finalul cântecului am mai pus o strofă, după ce Monica... Știți că una dintre noile cacofonii acceptate în limba română era Monica Columbeanu, da? Așa. După ce a declarat la nuntă că deja e înstrăcinată. Și veți vedea că este o piesă, este o strofa de final, spune ceva despre asta. Dragoste geriatrică. Într-o zi mi s-a întâmplat un lucru ciudat. S-au mutat lângă mine o fată și un băiat. Ea avea puțin peste 17 ani. El avea 80, dar avea și bani. Iar iubirea e mare și n-are vârste sexuale. Oh, yeah. Se țineau de mână și pupa pe chelie. El la orice exchange lăsa câte 1000. Îi făcea cadouri și jura iubire. Ea cânta în gând veșnica pomenire.
ce avea și vilă, cu vedere la mare și bărbuță pe snagov. Dar noaptea când el dormea neîntors, iar tot băga câte unul prin dos. Se încuiau în baie și făceau prostii. Eu v-aș da detalii, dar mai sunt și copii. Refren! Și tra-la-la-la-la se auzea prin pereți până odaia mea. Și tra-la-la-la, noapte de noapte cânta vecina mea. Și acum pe album, cine are albumul sau piesa de pe YouTube, se aude o vioară care scârție exact cum scârțiau paturile în cămine de studențe, știți, nu? În sesiune mai ales, când începea. Apoi s-auzea și așa. Mă zic, o dăm cu capul de pereță dacă. Și noi învățam în sesiune și deschideam geamul. Las-o, bă, că am examen mâine. Mă rog, continuăm. Dacă asta e iubirea din nivelul 3, îl prefer pe al doilea să nu fiu ca ei. Vreau să fiu ca mine, sărac și curat, dar să știu că sunt iubit cu adevărat. Și închei povestea că m-am ieșit supărat. Doar atât vă mai spun și apoi am plecat. Viitorul ei este asigurat. S-a făcut femeie la casa ei și mai toarnă moșului și curatei. Refren! Și tra-la-la-la-la se auzea prin pereți până o dai și și tra-la-la-la-la noapte de noapte cânta vecina mea. Și tra-la-la-la-la am să trec și eu într-o zi pe la ea. Și tra-la-la-la voi cânta împreună cu ea. Mă mănâncă nasul, sunt soții afară, mă iau bătaie. Mi-ați demonstrat încă o dată că femeile au ureche muzicală mai bună. Imediat am învățat refrenul. Bărbații mă înșor. Știți că era și un ban care seamănă un pic. Zice, regele și regina la palat, în apartamentul nupțial, nu știau cum să vopsească, ce culoare să vopsească tavanul. Regina spunea roz, el spunea bleu, albastru. Și nu... Și la un moment dat vine înțeleptul curții și întreabă. Și el spune, zice, majestate, cu tot respectul, ar trebui să fie roz, să țineți cont de dorința doamnei. Dar de ce dorința? Dumnezeu îl va vedea mai des. Așa și aici. Cu... Da, ține. Bun. Mai aveți? Ne mai spui ceva? Hai, te rog. Am pus, se cheamă poezia, am pus un pal, un strop de vis, să reclădesc un paradis și am strâns în mine un infinit să ți-l aduc, tu chip iubit, să ți-aduc un Dumnezeu să poți în suflet când ți-e greu și un oracol de demult scruptat din lacrimă de lupt. Am strâns în palma amintiri și cântece din mari iubiri, o odă veche fără timp să-ți dăruiesc un alt olimp. Am pus în palmă tot ce sunt, prin tine ultimul cuvânt. Două. Că m-a acuzat cineva că scriu prea mult și am zis nu pot să renunț, mai am drumul ca mers și țin să vă anunț că prin vene am vers. Nu vreau să înving, ce câștig aș avea, în cântec mă ning pe un drum fără stea. Să renunț? Nu se poate. Să înving nici nu sper, dator cu o moarte mă zidesc pe al cer și iubesc până la lacrimi cântecul acesta ce sunt, mă dizolv printre patii la început de cuvânt. Nu renunț, încă pot să ating nemurirea, ca un cântec de cort, versul meu e iubirea. Și vă las testament, nu renunț să înving, sunt prezentul absent, ce în cântec mă sting. Ce nu știe el este că și aceasta este cântec, dar nu l-am cântat niciodată. De asta chiar nu știi, nu? Nu. Mai caut ceva. Dacă nu mă lăudam. Iar am văzut o caricatură faină. Știți când se duc la spovedanie și stau de o parte și de alta în două cabine, dar nu la noi, la catolici. La catolici. Și spunea ce? Părinte,
Asta se transmite? Mă rog, e o glumă de pe Facebook. Părinte, am omorât un politician. Aici nu veni să vă lăutați, veni să vă spovediți. Așa și eu. Da, mă rog, am mai multe albume, aș putea să cânt din afară, dar am să cânt o piesă și dați-mi voie, pentru că este anul centenarului, să vă cânt un cântec pe versurile lui Pavel Coruț, dar înainte de acest cântec am să recit ceva. Mai de până aici foaia, îmi iau și muzicuța și să mă uit acum să le verific, să nu le mai așez aiurea. Când am filmat la un moment dat această piesă, se numește Durerea Moldovei, am filmat undeva pe lângă Onești, într-o duminică, la undeva la sat, mai sus de Onești. Și în momentul în care am început să cânt, veți vedea că începe cu clopotele de la Putna, la biserică începuse slujba și se auzeau clopotele. Abia după ce am încheiat filmarea, ne-am dat seama că, de fapt, se auzeau de afară. Noi întâi am zis, măi, poate ni se pare. Și filmarea este foarte faină cu clopotele pe fundal. Întâi am să cânt, am să vă spun poezia lui Vieru. Cu vorba mi strâmbă și pripită, eu știu că te-am rănit spunând că mi-ai luat și grai și pită și ai năvălit pe-al meu pământ. În vremea putredă și goală pe mine, frate, cum să spun, pe mine m-au mințit la școală, că mi-ești dușman, nu frate bun. Din Basarabia vă scriu dulci fraze de dincolo de Prut. Vă scriu cum pot și prea târziu. Mi-e dor de voi și vă sărut. Credeam că un noroc e plaga, un bine graiul cel sluțit. Citesc azi pe arghezii, blaga, ce tare, Doamne, am fost mințit. Cu pocăință nesfârșită mă rog eu, Pitului Iisus, să-mi ierte vorba rătăcită ce despre tine, frate, am spus. Din Basarabia vă scriu dulci fraze de dincolo de Prut. Vă scriu cum pot și prea târziu. Mi-e dor de voi și vă sărut. Aflând că frate mi-ești odată, scăpai o lacrimă în priviri, ce-a fost pe loc și arestată și dusă în ognă la Sibiri. Acolo, în friguroasa zare, din drobul mut al lacrimei, ognașii scos și astăzi sare și nu mai dau de fundul ei. Din Basarabia vă scriu dulci frați de dincolo de Prut. Vă scriu cum pot și prea târziu. Mi-e dor de voi și vă sărut. Un clopot cu limba amară, durerea moldavă se zbate, s-o afle un neam și o țară. Un țipăt cumprit de aramă, e mama pe cruce se zbate, ne cheamă cu jale, ne cheamă pe toți la un loc direptate, pe toți la un loc direptate. A mamei durere străbate, prin mine te înfâșie slova. Treziți-vă, soră și frate, ne cheamă azi mama Moldova, ne cheamă azi mama Moldova. Sinistru, e mama tăiată în jumate, ne cheamă, ne cheamă la Nistru, pe toți la un loc direptate,
singură mama moldavă. Și rău frontiera o doare, și corbii se avântă în slavă, să-i stingă lumina de soare, să-i stingă lumina de soare. A mamei durere străbate, prin mine de-n sfârșie slova. Treziți-vă, soră și frate, ne cheamă azi mama Moldova. A mamei durere străbate, prin mine de-n sfârșie slova. Treziți-vă, soră și frate, ne cheamă azi mama Moldova. Ne cheamă azi mama Moldova. Cetate, mai plânge la Putna cetate, mai plânge la Putna cetate. Dacă m-au plăcut bufonii, mai poftiți și în altă seară. Lai, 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 la, la. Majoritatea spune, îmi cer scuze, nu? Vă cer scuze, pentru că scuzele mi le acordați dumneavoastră. Vă cer scuze dacă am depășit linia aceea imaginară între ridicol și sublim, cu glumele uneori, pentru că asta este. Nimeni nu-i perfect. Dar toată lumea a râs. Da. Mă bucur. Am să închei cu două piese. Una este un cântec pe versuri. Una este Nu-mi spune de dreptate și Cătălin Codru. Eu știu că la after party se va mai cânta, sunt convins. Așa încât să dăm voie, mai ales că doamnele încep să plece și nu vreau să rămâneți, să vă tot să scrieți, nu termin asta odată, să scrieți acasă. Mi-e rușine să mă ridic, crede-mă, e de porc să scrieți. Așa că mai bine mă opresc eu, ne oprim și... Eu nu cânt să asculte lumea, pentru sufletul meu cânt. Dacă lumea mă înțelege, dacă nu, așa eu sunt. Cânt ce simt, chiar dacă mâine
Nu mai simt așa, dar cânt și-mi simt sufletul mai tânăr și cu el mai tânăr sunt. Cred că această piesă mi se potrivește și doamnelor, celor trei frumoase nebune care au vrut să facă cultură în Calafat. Și în orice oraș al țării este, cred că, aceeași luptă. Și au deschis acest loc minunat pentru că le-am spus, dacă era într-un alt oraș mai mare, cu siguranță ar fi avut mai mult succes. Dar prezența dumneavoastră aici mă contrazice. Și sper că sunteți și în alte zile, le sunteți alături, nu toate odată, știți, vă programați măcar câte 10 veri. Pentru că, într-adevăr, să lupți și să ții o librărie în ziua de astăzi, când nimeni nu mai deschide o carte, este mare curaj. Este mare curaj. Și această piesă cred că vi se potrivește și dumneavoastră. Mă ridic și văd iubirea, bucuria și extazul. Poate am să cad, dar nu simt nici durerea, nici necazul. Locul meu este deasupra și-am să zbor atât cât pot. Dacă n-am să ajung la stele, am să zbor atâta tot. Îmi pare rău că se termine, credeți-mă. Și, dar ca un antrenor al unei echipe care deja câștigă un meci, știți cum e, se gândește la următorul meci. Așa că mă gândesc la următoarea descălecare prin voia noastră și a doamnelor care păstoresc atât de frumos acest loc. Două piese, într-adevăr, fără asta pe care am cântat-o acum. Nu-mi spune și imnul librăriei. Nu se poate. Redă-mi răsuflarea în pripă și lasă-mi speranța măcar. Nu-ntoarce privirea în taină, nu spune nădejdea într-un pas. În fie ce nasturi din haină, un fir de amintire a rămas. Nu-ntoarce privirea în taină, nu spune nădejdea într-un pas. În fie ce nasturi din haină, un fir de amintire a rămas. Hai, fă-te comodă-n fotoliu, înfruntă-ți tendința spre nu. Renunță, te rog, la orgoliu și cântă-mi din nou vulăriu. Hai, fă-te comodă-n fotoliu, înfruntă-ți tendința spre nu. Renunță, te rog, la orgoliu și cântă-mi din nou, din nou, bulevu. Ce-ți plăcea până ieri, cu mâinile-n mâinile mele, cu noi și înzecite puteri. Din buzele întoarse spre tine, soarbe-mi dorința din câi. Hai, vino ca e lângă mine, nu-mi spune că pleci, mai rămâi. Din
buzele întoarse spre tine, soarbe-mi dorința din tâi. Hai vino ca e lângă mine, nu-mi spune că pleci, mai rămâi. Hai foarte comodă în fotoliu, fruntă stendița spre nu. Renunță, te rog, la orgoliu și cântă-mi din nou vuleu. Hai foarte comodă în fotoliu, fruntă stendița spre nu. Renunță, te rog, la orgoliu și cântă-mi din nou, din nou. Pentru că m-a suportat până această oră. Deci dacă tu să vină la Craiova la festivalul Adrian Tonăș, 100 de kilometri, pe plajă, la Bașcov. Cu drag. Deci da. Cu drag. Da, mi-a făcut doamna intrație, mulțumesc! Să trebuie aplaudat la canal. Atunci ne vedem pe... Atunci. Pe 21. 20 sau 21. Că slavă Domnului, Facebook-ul. Aha. Noroc cu Facebook-ul, că l-am propun să facem un grup. Am să fac eu un grup ca la Fat Folk sau ceva cu ceva legat și da. să căutați Karma pe Facebook. Folk. Sau Karma Folk. Karma, dar dacă, dar va trebui să fiți dumneavoastră administratori. Ideea este de a strânge aici, pe acest grup, fanii folk-ului. În primul rând dumneavoastră care sunteți aici și mai ușor vom putea relaționa. Adică știți că aici în grupul ăsta se poate discuta, se pot... Așa fac, da? Poze. Așa fac. Exact. Karma Folk. Iată, fondatorii. Fondatorii, exact. Să vă spun din carte, așa ca un la revedere, vino la Baba Lupa să bem apă. Nu vezi că timpul nu ne așteaptă, curge ca Dunărea prin noi, mi-e dor de tine, cântec, ploi. Hai, vino să ne nemurim prin Calafat, să ne iubim, fântâna toată s-o goresc. Cu seta toată. Te iubesc. Bravo! Nu mă pot despărți de dumneavoastră încă. Este iarăși o piesă pe care este prima dată când o cânt. Pe care o cânt prima dată, pot spune, pentru prima dată. Este despre primăvară, numai că eu n-am fost în primăvară aici. Sunt așa totuși. Primăvară. Haideți să spunem primăvară în care vin și cânt așa. Și apoi imnul, da? Dar noi nu ne cam dăm duse. Vă mulțumesc, doamnă, vă mulțumesc. Și nici nu vă lăsați foarte ușor, nu? Duse. Cu doamna am avut o discuție mai înainte, în pauză, și ținând cont de înțelepciunea domniei sale, acele cuvinte chiar m-au onorat. Nu spunem, doamnă, rămâne între noi. Și era și doamnă, și Carmen era de față. Și tu? Bun. Acum o piesă pe versurile lui Teodor. Lasă Dunărea să vorbească, că e prea mult martie în noi.
Ridică-ți sânul să sărute soarele. Pune scoapsa pe nisip să o sărute algele. Și povestește-mi despre tine. Cum sufletul tău mă cuprinde de la o margine la alta. Îmbracă-te în luditatea unei lacrime. Te voi săruta cu o bătaie de inimă. Să-mi devii puls, sânge, dragoste. Ce cântec ești tu și ce gamă ciudată. Primăvara, iubito, ne bate la poartă. Deschide și ușa, lasă geamul deschis, să ne intre, iubito, primăvara în vis. Vezi ce întâmplare, nu suntem singuri la masă. Mai pune un tacâm, primăvara e în casă. Lasă marea să vorbească, iubitor. Noi să ne scufundăm în noi, la început de primăvară. Mă tot întreb care este cheia sufletului meu. Tu ești, iubitor. Suflet se deschide cu un alt suflet. Tu cu cine începi primăvara? Și tu înflorești și în mine e seară. Cu tine, iubito, e mereu primăvară. Ascultă vecinii, iar ne bârfesc. Primăvara, iubito, cum mereu te iubesc. Ce-mi pasă de ei, când ești cântecul meu. Mai pune un tacâm, primăvara e în casă. Vezi, ți-am adus o primăvară. Taci. Ascultă glasul florilor. Cine și înțeleg pe primăvară. Și acum nu este o librărie, este destinul nostru strâns. Stați așa că am ieșit și am uitat din altă gamă. Vedeți, m-am emoționat. Calma nu este o librărie, este destinul nostru strâns. Un dragoste de poezie e Dunărea ce noi a plâns. La noi cuvântul este tot, o carte fără de sfârșit. Eternitatea bate în cor un cântec ce a înfloit.
noi, numai la noi, Dumnezeu e femeie. Karma nu este o librărie, e fantezia de a visa. Este citirea din citire ce luminează în ființa ta. La noi și Dunărea citește, cuvintele se schimbă în vin. Povestea care te iubește, karma înseamnă și destin. Povestea care te iubește, karma înseamnă și destin. Noi suntem karma. Pay.